Salutări! Astăzi ne uităm mai atent la un concept pe cât de cunoscut, pe atât de greu de prins, inteligența. Avem aici în față diverse materiale psihologie, cum se măsoară, evoluție, chiar și un studiu românesc pe gemeni, destul de relevant. Încercăm, deci, să vedem ce putem extrage din ele, ce înseamnă, de fapt, să fii inteligent. Bună! Da, e un subiect captivant, într-adevăr, și sursele confirmă din plin. Nu există o definiție unică, așa, bătută în cuie. O să încercăm să navigăm prin diferitele perspective. Pornim de la ce înseamnă cuvântul, cum s-a încercat măsurarea, apoi teoriile, fațetele diferite și, desigur, ajungem și la eterna discuție gene sau mediu. Perfect. Hai să începem chiar de la bază ce este până la urmă inteligența. Sursele spun clar că psihologii încă dezbat. Etimologic am văzut că vine din latină, interlegere, adică a lega între, ceea ce sugerează cumva o capacitate de a face conexiuni. Dar de aici, definițiile o cam iau în direcții diferite. Unii chiar se întreabă dacă nu e doar o etichetă pusă pe ce măsoară testele alea specifice. Exact. Și lipsa asta de consens e un punct cheie. Primele încercări, cum ar fi Binet și Simon, știi, eu vedeau ca o capacitate generală. Să înțelegi, să raționezi, practic o minte bună la toate, cumva. Înțeleg. Mai târziu, Wechsler a extins puțin cadrul. A zis că e capacitatea de a acționa intenționat, de a gândi rațional și, foarte important, de a te descurca eficient în mediul tău. Adaptarea asta la mediu, găsirea de soluții, apare des. Și cum măsuri așa ceva? Atât de fluid. Văd că se vorbește mult de IQ, coeficientul de inteligență. Asta e metoda principală. A fost mult timp etalonul, da. IQ-ul ăsta, raportul dintre vârsta mentală și cea cronologică, standardizat cu media 100. Sursele detaliază și scalele, de la dificultăți intelectuale, dizabilitate intelectuală, cum se spune acum, până la inteligență excepțională, peste 140. Da, și ăsta e un punct foarte important subliniat în materiale. Azi, dizabilitatea intelectuală nu se mai definește doar prin scorul IQ. Contează mult mai mult cum funcționează persoana adaptativ în viața de zi cu zi. Asta schimbă puțin accentul de pe cifra aia. Deci nu e doar un număr. Interesant. Bun, dacă e așa complicat să măsuri o inteligență unică, poate problema e că nu e un singur lucru. Cum au încercat teoriile să descompună conceptul ăsta? Aici intrăm într-o zonă foarte faină. O primă idee a fost cea factorială. Spearman, de exemplu. El a zis că există un factor G, general, un fel de motor cognitiv comun, plus factori S specifici pentru diverse sarcini. Ok. Dar apoi au venit alții, Thurston, de pildă, care a identificat vreo 7 abilități mentale primare. Înțelegere verbală, fluență, calcul numeric și așa mai departe. Deci deja se diversifică. Se complica treaba. Exact. Și apoi Cătel a făcut distincția între inteligența fluidă, cea bazată genetic, să zicem, și cea cristalizată, care vine din învățare, din experiență. Și mai sunt și alte perspective, nu? Văd menționată teoria triarhică a lui Sternberg. Da, Sternberg e important pentru că mută accentul pe procesarea informației. El vede 3 fațete: componențială, procesele mentale interne. Adică cum gândești, practic. Exact. Metacomponente, performanță, cum achiziționezi cunoștințe. Apoi fațeta experiențială, cum te descurci cu noutatea și cum automatizezi sarcini. Și, în fine, cea contextuală, adaptarea la mediu, modelarea lui sau chiar selecția unui alt mediu. E o viziune mai dinamică. Și, desigur, teoria lui Gardner, cea a inteligențelor multiple. Asta cred că e destul de cunoscută. Da, Gardner a avut un impact uriaș. Ideea că nu ești doar inteligent sau nu, ci poți fi inteligent în moduri diferite. Adică lingvistic, logico-matematic, dar și muzical. Muzical, spațial, corporal, kinestezic, intrapersonal, să te înțelegi pe tine,
interpersonal să înțelegi pe alții și naturalistă. Ideea de bază e că sunt relativ independente și valorizate diferit cultural. Ceea ce explică de ce cineva poate fi genial la muzică, dar să se chinuie la mate, de exemplu. Corect. Și asta ne leagă firesc de inteligența emoțională, menționată și ea. Goleman, Meyer și Salove. Capacitatea de a percepe, înțelege și gestiona emoțiile. Propriile emoții și ale celorlalți. Încă o dimensiune crucială, adesea ignorată de testele clasice de IQ, dar esențială pentru viață, pentru relații. Deci, vezi, conceptul se tot lărgește. Bun. Și acum, întrebarea aia clasică. Cât e moștenit, cât e dobândit? Cât vine din gene, cât din mediu? Aici avem studiul ăla românesc pe gemeni, Oancea Ursu. Da, Gheorghe Oancea Ursu. E un studiu des citat în literatura de la noi. Ce a făcut el? A comparat gemeni monozigoți, cei identici genetic, Practic, clone naturale. exact, cu gemeni dizigoți, care împart cam 50% din gene, ca frați obișnuiți. Și a găsit o asemănare mult mai mare a IQ-ului la cei identici. Cât de mare? Păi, diferența medie de IQ era de doar 5 puncte la monozigoți față de 14 puncte la dizigoți, sau 11 puncte între frați obișnuiți. Estimarea lui, pe baza datelor de atunci, a fost că factorul genetic contribuie în proporție de, ține-te bine, 86%. Wow! 86% genetic. Asta pare enorm. Deci mediul aproape că nu contează. Aici trebuie puțină nuanță. Chiar și studiul acela menționa că există diferențe și între gemeni identici, iar acelea sunt clar atribuite mediului. Perspectiva modernă, susținută și de alte surse, e una interacționistă. Ereditatea îți dă un potențial, să zicem, un interval. O plajă de posibilități. Exact. Dar unde ajungi tu în intervalul ăla depinde enorm de mediu, de educație, de experiențe, de nutriție, de tot. Nu e ori una, ori alta. E un și, o interacțiune continuă și complexă. Înțeleg, deci genele trasează un contur, dar mediul colorează imaginea. Și dacă privim și mai, la scară mare, cum a apărut inteligența asta în istoria noastră? Ăsta e alt capitol fascinant. Sursele schițează evoluția pe milioane de ani, de la primii ominiți care aveau creiere puțin mai mari, la Homo habilis și primele unelte, apoi Homo erectus, stăpânind focul, neandertalienii cu comportamente complexe și până la noi Homo sapiens cu limbaj, artă, gândire abstractă. O traiectorie impresionantă. Dar de ce? De ce a evoluat? Ce presiuni au favorizat inteligența asta? Sunt mai multe ipoteze. Una populară e cea a creierului social, a lui Dunbar, că inteligența a crescut pentru a putea naviga în grupuri sociale tot mai mari și mai complexe. Alta e cea a inteligenței culturale, capacitatea de a învăța unii de la alții, de a acumula cunoștințe social. Și neurobiologia, ce zice? Ce se întâmplă în creier? Păi, neurobiologia modernă leagă inteligența de conectivitate. Cât de bine sunt legate rețelele neuronale. Volumul materiei cenușii, mai ales în cortexul prefrontal, pare să conteze. Biochimia neuronală. Toate astea sunt influențate genetic, clar, dar sunt și modelabile prin experiență, prin învățare. Plasticitatea cerebrală e cheia. Deci, dacă ar fi să tragem o linie, inteligența umană e mult mai mult decât un scor IQ. E un amestec complex. Vorbim de raționament, adaptare, creativitate, dar și înțelegere socială, emoțională, abilități practice. Corect? Este produsul unui dans continuu între ce moștenim genetic și influențele mediului înconjurător. Totul modelat și lefuit de milioane de ani de evoluție. O combinație unică. Așa pare. E mult mai nuanțat decât credeam la început. Se va schimba oare percepția noastră despre propria inteligență? Ce anume din combinația asta specific umană, rațional, emoțional, adaptativ, șlefunită de evoluție, va deveni și mai prețioasă? Întrebare bună, la care probabil vom continua să căutăm răspunsuri.